Salutare, iară în efect. Apoi ne jucăm și bol, dacă vezi. M-am misiuni, dar am și pe bol contul nesecundar, anticontul secundar, care nu mă joc așa de mult. Să mi-a pierdut contul, acum am revenit conturile. Pe contul ăsta aveam foarte mult. Toate specialele, tot. De data asta nu știu dacă am șanse să mă calific. Tot ce alunecat și Doamne. Dar când facem live? Că m-a plictisit. Nu m-a întrebat de ce n-a filmat de mult timp. Ocupat cu școala sa. Am pierdut, stat. Ce mai ziceți? Mi-a dat lip dilet și azi să decidem un comun. Am facem mutat cum stat. Da. Avem numai 70. Și da, decidem numai unul. Am trebuia încă 3, dar ce să facem și în fine. Nu avem ce să facem, tată. Mult poate zice, bagă bani ales. Pe mine mă ți-am ales, cum a zis și în videoclipul, primul, cu Andrei Copățan. Copățan e un prieten de-a meu care mi-a făcut canalul. Canalul ăsta nu există fără el. Și mulțumim această cale la Andrei. Încet să facem un video cât mai lung. Hai să ne uităm pe foaierea aceea. Sunt mai mulți boci decât sunt pe el. Uite-l și pe Leuata. Nu m-a întrebat de... Dacă vezi videoul numărul 2, ne jucăm și Borters. Și te jucăm 10 minute asta. Și 20 celălalt. Bolul. Mai am un joc. Cum să facem false, dar ăla nu-i bun. GG. E ultimul. Și am penulțat, dar nu-mi poate să le folosesc. Valuțat. Acolo sunt eu și iacă. În fața politicului cu consum. E toată problema. Poate dăm un nuințat. O jucăm 3 minute asta. Să deja e trecut. Hai, 5-10 minute. Zice tată. Zice tată, că nu mai pot. E bune, taci. Nu știu, mai îmi gătesc cum să filmez și cu fața la joc. Să mă vedeți ce reacții să am. Wow! Sau... Deci... Să vedem acum ce ne pică. Așa, 7 din... Care te califică, tată? Te-a calificat bociolul, da. Și aici cum îl aruncă pe ata. Ai văzut? Tată. Te-a decalificat 8. Eu sunt în
ultimul cu ala. Ceva pe nepicăță, nu pomin să câștig. La asta vă pomin să rămân printre ultimii. Nu să câștig, să unii nu ce mapata. Am contul secundar cu 10.000, cu 20 de coloane. Și aia e toată problema. Nu știu cum să mai facem un cont de joc. Dar după tot telefonul, ai văzut, chat? Niciodată nu trebuie să te pui pe burtă. Hai să vezi. Hater. Ce de ația sa, ce vezi? Le camățat. Dacă reușim să luăm alta, suntem boși. De ce? Ne trebuie zemurile astea să luăm în comun. Poate ne pită legenda lăsat. Dar nebunia ci de tot. Țat? Dacă e. Nu știu când luăm și noi țațul. Nu știu să am un cont de pe simulator la să mai bubunice dacă vă place pe simulator. Îmi fac contul de roboți. Eu știu să-mi fac conturile de roboți. Mă dau pe mine după contul secundar. La fel să-mi dă toate peturile. Și atunci facem un videoclip. Dacă veți. Și acum zice, nu mai ușor să fac după contul tot secundar. Nu. Să vă zic de ce. Că contul meu secundar e pe alt telefon. Nu am YouTube și de aceea. Să vă fac. Și de aia. Nu am cultive. Nu sunt ca Rafael cu Isader. Nu sunt ca și de cu alea. Mie nu poate să unii te raude. Ca cum adică ca cum să zic mai bine? Nu știu care să e numai unul. A uitat-l. Mădălin, te laudă. Ai toată problema. Nu suntem ca Mădălin. Rafa, nu-i ca Mădălin, ca de-atea. Dar Mădălin e aproape cea mai tăiahăl de ala. Ecal, adică tăia jucător de bol. E numai bol. Fără de numai folga și de-abia joacă cum îl cheamă? Topicaf. Nici Topicaf nu-i. Cum îl cheamă? Nu mai știu. Și am pe PS și simulator cum să văd cât cotă. Eu am numai cu 10. Nu cu nebunii. Nu am mai cu cive. Nu știu când m-a pus și de alte jocuri. Cred că mă mai rețet altele și ne jucăm și altceva. S-a uitat. Eu am instalat o aplicație să vă pot face. Vedeți și vă voi mă lua acolo invizibil. Să
Nu-l pot ascunde foarte bine și de-aia. Ultima tură. Câștigem satul. Da, câștigem. Dar sau nu? Opa! La prima țățar mă înculc. Uite. Sat. Cum îmi fac? Ce faci? Ați face greu. Trebuie să accepti, să te împingi așa, să faci așa. Sunt ultimul stat. Sunt chiar ultimul. Fele aveți de topica. Voi teată răvănică la Rosby. Să are contul Rosby să el să avea contul. Dacă nu ți-a dat, acum winner-ul. Care, Doamne, winner-ul? Dar ce? Nici nu mă interesează care e winner-ul. Mai avem nevoie de un meci. Poate dăm meci toată mâine sau nu? Tată, ce ziceți? Da, dăm mâine. Uite la viață dăm mâine. Frumos. E foarte greu după telefon. Am toate conturile după telefoane. Acum zice, puteți juca și pe emulator. Hai să vă zic ceva. Poate putem și Fall Guys. Am uitat cel mai urât joc. Fall Guys-ul. Poate postăm. Poate mi-o PS 5 sau 4. Să-mi iau CD. Să-mi iau pe el. PS. Nu știu care, dar una ce poate. Ori nu putem învățat, ori da. Aia nu știu. Dacă fie face multe like-uri, postăm, chiar postăm. Fall Guys. Și dacă vezi ce un invitat special. Serios, un invitat special care te juca foarte bine. Tată. Să începe cu V. El ți-a lăsat de YouTube să nu dau multe like-uri. Voi, tată. Nu știu, dar acum el nu mai potează numai pe TikTok. Și de-aia te teme. E te ecări. Hop, hopa. Fotbalistul cu numărul 10 chiar a calificat. Nu mă întreba când să fim mai buni. Luăm tinuri epice, rare, foarte bune, serios. La numai una. Dacă îmi reușesc să câtime toată cu coloana, sunt boss. Nu mă întrebați, am data de la Facebook. Tu te apetea foarte mult biliardul. Am faci? Tată. Și poate putem și un meci cu biliard. Mâine, mâine. Dar nu am timp să filmez 2 videoclipuri. Serios. Chiar nu am timp. Dar nici nu am chef. Filmez. Ce t-a făcut de 10 ori videoclip poate să iate perfect. De 20 de ori sau de 50. Mă să iată perfect pentru voi tot.
Numai pentru voi că m-a omorât un copil. Stai, la tu la finală. Stai tu la tău. Așa. Nu m-am chemat cu recamere să și o nebunezi. Chat. Upsi. Că mai avem și noi o mică problemă. Aceasta. A doua problemă. Te-a avut apă pe albă, am pus apă acolo. Ok. Nu mai fie mașina ta de părat. Gata, în sfârșit. Avem gemurile aici, stat. 70 de gemuri. Decidem unul. Albin. E 1% șansă să pică legendar. Cine-l pomițat să pică legendară. Sau epică. Să ne cătim și noi acasă cu ceva bun. Someroată. E foarte urât. E și comun. Am și puioată. Pe țara cont am pe Ata, Toticu, Rezina, Ficeretul. Epice am așa. Ata, Minzalou, Dominus, Pechinuamul, Rechinu, Lobochel 2, cum noi cheamă, Ata, și Ata, nu rămân pe atare. Dacă stingem 10.000 de like-uri, îl aducem. Și dacă nu citați legendara mea preferată, nu am niciun dans. Aveam emoziuri, dar nu vreau să le dau. Astea de început. Vă place emoziurile pe Fall Guys. Zice, am ieșit după Fall Guys. Uitam pe bol.